Bună seara, doamne și domnilor, la Capital Special. În această seară avem invitați de marcă Partidul Social Democrat din Petrila. Se prezintă cu primarul în funcție Vasile Jurca și cu consilierii Helgiu Marius și Oros Cristian, toți trei pregătiți să ia startul campaniei electorale. Bună seara, domnilor! Bună seara! Bună seara și bine v-am găsit sau bine v-am regăsit. Bine ați revenit. Domnilor, iată că mult a fost, puțin a rămas. Multă lume zicea că nu o să se întâmple, se va întâmpla cu siguranță. Alegerile se vor întâmpla la 27 septembrie, alegeri locale. Domnule Jurca, cum dumneavoastră încep, v-ați prezentat aici cu doi consilieri, cu doi domni, domnul Helgiu Mare și domnul Oros Cristian, care au și alte calități pe lângă cele de consilier. Domnul Helgiu Mare este și propunerea Partidului Social Democrat pentru funcția de viceprimar. Da, așa este. Alături de mine astăzi sunt cei doi colegi ai mei, Marius Helgiu, Cristian Oros. Așa cum spuneați și așa cum am anunțat și cu ceva timp în urmă, într-o conferință de presă, domnul Marius Helgiu, în condițiile în care noi vom reuși să obținem majoritatea în Consiliul Local la Petrila, va fi viitorul viceprimar al orașului Petrila. Am discutat acest lucru în birou PSD Petrila. A fost propunerea mea de a merge tot într-un parteneriat, pentru că îmi doresc ca petrilenii să știe de la început, dacă votează o echipă, cine va fi tandemul care conduce primăria. Nu vreau să rămână la în voia sorții, să zic așa, sau să se negocieze ulterior la prin spatele ușilor închise sau în spatele cetățenilor funcția de viceprimar. Știm că înainte de mandatul din 2016 lucrurile așa se întâmplau. După ce se încheiau alegerile, negociau postul de viceprimar pe funcții, pe tot felul de interese. Eu îmi doresc și mi-am dorit încă din 2016, când am candidat pentru prima dată la funcția de primar, ca petrilenii sau alegătorii noștri să știe exact care este echipa care va administra orașul Petrila în următoarea perioadă. Eu am venit cu această propunere pentru că Dorin Curtean s-a retras, a vrut și își dorește să candideze pentru funcția de primar și va candida pentru funcția de primar. Am discutat în birou politic al PSD Petrila. Au mai fost și alți colegi în discuție, dar în unanimitate pot să vă spun că colegii mei de la Petrila au hotărât ca Marius Helgiu să fie următorul candidat pentru viceprimar, datorită faptului că el are o experiență administrativă destul de lungă, a fost mai multe mandate consilier local, are experiență în sensul ăsta și este și un om echilibrat, un om care cred eu că va face față cu brio la funcția de viceprimar și va fi un bun viceprimar. Da, aveți o echipă, domnule Jurca, aveți o echipă puternică, din cât îmi dau seama. Domnule Helgiu, dumneavoastră sunteți de formație profesor? Da, sunt lector universitar la Universitatea din Petroșani, predau matematică, mă rog, ramuri ale matematicii și îmi place ceea ce fac acolo, dar m-am gândit că este cazul să fac un pas spre administrația locală, măcar pentru o perioadă de 4 ani, pentru că vreau să, alături de domnul primar, să facem ca lucrurile să meargă în continuare bine și mai bine în orașul Petrila. Da, acum ca viceprimar veți avea o mare responsabilitate în condițiile în care veți fi și ales. Ca să puneți viceprimar, știți că trebuie să aveți majoritatea în Consiliu de la bun început ca să ajungeți acolo. Asta înseamnă că preconizați ca PSD să ia un scor consistent. Mai ales că din ce îmi dau seama,
aliați alte partide, nu prea aveți în Petrila. Da, preconizăm ca la Petrila să, să obținem un scor cu peste 50%. 50 plus 1, ca să puneți vice. Și eu zic că se poate acest lucru din toate sondajele pe care le-au făcut și colegii noștri de la PSD și chiar și opoziția. Partidul Social Democrat la Petrila are un procent de peste 50%. Chiar pot să vă spun că este cel mai bine cotat chiar și din Valea Jiului. La un moment dat, în sondajele din vară, aveam undeva la 62%. Bine, PSD-ul acolo, partea de vest a Valea Jiului, stă extrem de bine. La Hurican, la Lupeni, acolo nu... Vă rog să mă credeți că în sondaje Petrila mai bine stă mai bine decât Hurican. E cu câteva procente peste Hurican și, dacă vreți, vă putem arăta și sondajele. Deci nu... Nu, bine, data viitoare când ne vom revedea, vă rog să veniți cu sondajele ca să prezentăm și telespectatorilor. Cu siguranță, și puteți să întrebați și pe contracandidații noștri, pentru că și ei au sondaje și am discutat și cu unii dintre ei și recunosc că PSD-ul la Petrila stă foarte bine. Și stă foarte bine pentru că am avut multe realizări și pe plan local și pe plan național. Eu zic că petrilenii sunt... mulțumiți de cum au gestionat guvernele PSD. Țara, oamenii din Petrila, majoritatea fiind mineri, au simțit substanțial această guvernare, în sensul că au crescut pensiile foarte mult. Pot să spun că și profesorii sunt mulțumiți. Ați văzut că în echipa noastră la Petrila au venit foarte mulți profesori și fără să mă duc să insist, ei au venit deschiși la mine, mi-au spus că vor să intre în echipă, să ne sprijine. Unii au intrat pe lista de consilieri, ceilalți au venit ca și susținători, oameni care în urmă câțiva ani vedeam în altă, adică orientați înspre altă doctrină, chiar de dreapta. Acum au venit și au spus, domnule, nu se poate. Ce a făcut PSD-ul pentru noi, nu a făcut niciun partid și noi vrem să... au aderat să susțină organizația noastră. Și așa cum vă spuneam, la Petrila eu cred că vom obține peste 50%. De asta am și avut curajul să venim cu propunerea de viceprimar. Și chiar dacă, nu știu, nu vom reuși să facem 10 sau 11 consilieri, 10 consilieri este minim, eu cred că dacă reușim cel puțin 9 consilieri, vom avea capacitatea să negociem și să avem în continuare și funcția de viceprimar la Petrila. Dar mi-aș dori din tot sufletul ca petrilenii să înțeleagă acest lucru, pentru că nu mi-ar place să fac niște compromisuri politice în sensul de a mai da, de a da funcții unora doar pentru a obține un vot sau două în Consiliul Local. M-aș bucura dacă au încredere în mine, în echipa pe care eu am format-o, pe care eu am propus-o pentru următorul mandat, să voteze și la primar și la Consiliul Local pentru a avea majoritatea și pentru a avea și funcția de viceprimar. Și eu zic că nu vor fi dezamăgiți. În următorii 4 ani noi avem foarte multe proiecte pe care urmează să le implementăm, proiecte care ne-am propus să le obținem în nou mandat, noi finanțări, noi investiții pentru orașul Petrila și eu zic că există surse financiare suficiente pentru următorul mandat pentru a putea dezvolta în continuare orașul Petrila. Eu zic că Petrila este pe drumul cel bun și putem continua împreună. Dacă îmi permiteți, am vorbit despre colegul meu, Marius Sergiu, aș vrea să vi-l prezint un pic din punctul meu de vedere și pe Cristian Oros, care în mandatul trecut a fost consilier independent, dar pot să spun că de la început, de când a candidat pentru funcția de consilier independent, m-a sprijinit la funcția de primar pe mine. Am avut o colaborare foarte bună în Consiliul Local. El ne-a sprijinit și a fost alături de noi la toate proiectele pe care noi le-am avut în Consiliul Local. A votat toate proiectele de la începând de la PNDL, unde am construit cele două grădinițe, de la drumuri, la proiectele pe fonduri europene, pe reabilitarea blocurilor. Cristian Oros a fost tot timpul alături de noi, a venit, cred că, aproape la toate ședințele de Consiliu și vă rog să mă credeți că nu au fost puține. Câteodată chiar unii dintre colegii mei erau supărați că îi chemam chiar la 2-3 zile, pentru că, având proiecte pe fonduri europene,
automat se schimbau multe lucruri sau se cereau clarificări și atunci trebuia să strângem Consiliul și poate și din cauza asta am reușit să avem atâtea proiecte pe fonduri europene, pentru că am avut o majoritate în Consiliu și n-am depins de ceilalți consilieri din Consiliul Local, având 12 consilieri PSD și chiar un independent care a fost alături de noi, pe Cristian Noros, am reușit să trecem toate proiectele care ni le-am propus pentru Petrila prin Consiliul Local. Domnul Noros, ce meserie aveți și ce v-a determinat să veniți la spre PSD Petrila? Bună seara telespectatorilor dumneavoastră. De profesie sunt economist și vreau să vă spun în primul rând dumneavoastră și celor care se uită acum la noi, de la început, de când am intrat în Consiliul Local, nu sunt la primul mandat, îl cunosc pe domnul primar, fiind coleg cu el în Consiliul Local, am avut o colaborare foarte bună cu dumnealui. Ce mi-a plăcut la el a fost întotdeauna că știu să se sfătuiască cu cei din jurul lui. Și, mai mult decât atât, a ținut cont de ceea ce i s-a propus și, ca urmare, majoritatea ideilor s-au concretizat în proiecte la care cetățenii trebuie să știe că nu sunt decât pentru oraș și în folosul comunității noastre. Deci sunt proiecte pe care le-am votat și nu aveai ce să obiectezi. Atâta timp cât vin bani în Petrila și putem face tot ceea ce ne stă în putință ca orașul Petrila să ajungă la un nivel demn de secolul 21, consider că merită tot sprijinul meu, de aceea am și intrat în echipa PSD. Iar pe domnul Helju Marius, propunerea Partidului Social Democrat pentru funcția de viceprimar, nu va trebui să-și facă probleme, pentru că are o experiență acumulată de-a lungul anilor în administrația publică locală și va avea și sprijinul echipei care va fi în jurul lui. Oameni, majoritatea cu experiență, ajuns la o maturitate și politică și administrativă, pentru că majoritatea din echipa PSD propusă pentru Consiliul Local sunt oameni care au mai fost consilieri, știu cu ce se mănâncă administrația publică locală și consider că ei nu trebuie să-și facă absolut nicio problemă și cetățenii trebuie să știe că nu vom lucra decât în interesul lor. Da, domnule Helgiu, urmează fiind matematician, cum percepeți ecuația asta pe care o propune domnul primar? Până la urmă, 50 plus 1 este un scor mai mult decât optimist, iar în condițiile în care, de exemplu, se fac 9 consilieri, un primar susține că o să facă cumva să aibă 10. Deci lucrurile sunt clare. 10 consilieri o să avem în Consiliul Local viitor și nu o să trebuiască să facă nicio alianță cu nimeni. Ăsta e un punct de vedere, dar trecând peste această matematică, eu consider că este un respect față de cetățeni să știe din start cu cine va lucra primarul. Adică dacă tot ne uităm la alte democrații, haide să ne uităm și la modelul american, unde așa. Bine, la modelul american, într-adevăr, când intră în campanie președintele, se intră cu tot cu vicepreședinte în campanie. Deci înseamnă că aplicați modelul american aici. Da, aplicăm modelul american, dar în primul rând respectăm cetățenii și aceștia știu din start, de la începutul campaniei electorale, cine va fi numărul 2 în primărie și e o chestie de transparență și de respect pentru dânsii. Da, nu e o idee rea, într-adevăr, e o idee chiar o idee pozitivă. Acum trebuie să și dovediți, mai ales în campanie, să dovediți și cetățenilor. Bine, dovada s-a putut face în urma celor 4 ani de activitate, în care s-au întâmplat, într-adevăr, lucruri frumoase în Petrila, datorită tandemului Jurca-Curtean, care, mă rog, din motivele pe care fiecare și le-a expus aici în emisiunile Capital TV, n-au mai vrut, n-au mai dorit, n-au mai continuat împreună, da? Dându-i apăra moară fostului primar, Păducel, care vine din urmă și zice și susține că
tot ce s-a întâmplat în Petrila, frumos, toate proiectele care s-au finalizat, s-au finalizat în urma muncii depuse de fostul primar Păducel și echipa dumnealui. Și uite așa, până la urmă, toată lumea are dreptate, sau domnule primar, cum? Cine are dreptate în povestea asta? Mi se pare un pic hilar să spui că, de exemplu, n-ai reușit în 22 de ani cât ai fost primar să faci un bazin de not, dar era ideea ta și l-a făcut Jurca. Păi zice că proiectul, proiectul e de pe vremea dânsului. Dacă zici așa, minte, pentru că nu există niciun proiect de pe vremea dânsului. Deci bazinele de not sunt niște proiecte tip. O să vedeți că și bazinul la Petrila va fi identic cu cel de la Petroșani. Doar trebuie să te lupți și să obții finanțare de la Compania Națională de Investiții. El, 20 de ani, când perioada comunistă nu putea, și dacă mi-aduc aminte de perioada comunistă, a avut la dispoziție un bazin de not. Bine, a prins 2 ani de comunism, n-a prins nici el. 2 ani de comunism, în 2 ani de comunism și după comunism din 96, avea la dispoziție, pentru că cred că numai prin 2007 a vândut bazinul olimpic de not de la Petrila, putea să îl să-l finalizeze și să-l pună în circuit, da? Pentru că era un bazin de not construit în proporție de 80% sau chiar 90%, adică era un bazin de not construit în roșu. Trebuia doar finisat și pus apă în bazine. Și s-a vândut când nu știu povestea asta. A stat în paragină din 90 și până în 2007 și în 2007 l-a vândut. Mă rog, încheiem subiectul ăsta. N-a reușit să facă bazinul ăla de not, dar a reușit să facă un bazin de not pe mandatul meu, domnul Păducel. Adică ceva de genul ăsta ne spune acum că el a reușit să facă un bazin de not pe mandatul lui Jurca. Adică Jurca a făcut bazinul de not la care el s-a gândit 22 de ani, deci domnul Păducel s-a gândit 22 de ani cum să facă un bazin de not. Și a venit Jurca și l-a făcut în 2 ani de zile. Da? Și este propunerea lui, proiectului, ideea lui. Revenind, deci, domnul director, repet, bazinele de not sunt bazine tip. Nu Stand, sunt da. Proiecte, nu-i ideea mea de proiect sau ideea lui Păducel. Totul trebuia discutat la Compania Națională de Investiții pentru a obține această investiție. Eu am dorit acest lucru încă din perioada când eram viceprimar, din perioada 2012-2016, l-am tot bătut la cap, hai domnule să facem un bazin de nou la Petrila. Alți colegi de-ai mei din primărie, pentru că avea și el foarte mulți sfătuitori acolo, îi spuneau: domnule, asta va fi o piatră de moară pentru bugetul primăriei, sunt cheltuieli foarte mari cu bazinul, nu faceți bazinul și așa mai departe. Am văzut că el nu-și dorește și ascultă mai mulți de alții, l-am lăsat în pace. Atunci când am candidat în 2016, le-am spus petrilenilor că mă voi bate să obțin finanțarea unui bazin de not la Petrila. Am făcut acest lucru. La momentul ăsta bazinul de not este în construcție și cred că în următoarele 6 luni de zile va fi pus în funcție. Deci despre asta vorbim, da? La fel și de cele două grădinițe, dacă vreți să continuăm mai departe. Cele două grădinițe care, la fel, domnul Păducel își asumă meritul că le-a construit pe mandatul meu. Deci el în 22 de ani, a fost 22 de ani primar, n-a reușit să construiască cele două grădinițe. Mai mult decât atâta, aceste grădinițe, una dintre ele funcționa la parterul unui bloc, fără autorizație de funcționare. Colegul meu, Marius, poate să confirme, pentru că cunoaște foarte bine acest aspect. Celelalte două din Lonea funcționau în două case de colonie și în Petrila, la ei de Sârbu, la fel, într-o clădire foarte veche și foarte șubredă, din punctul meu de vedere. La momentul ăsta, nu în 22 de ani, în 4 ani sau chiar pot să zic în 2 ani jumate, am reușit să construiesc două grădinițe noi, moderne, unde copiii noștri pot să se bucure de tot confortul și părinții din Petrila nu vor mai fi obligați să-și ducă copiii în Petroșani. Pentru că vreau să vă spun un aspect. Eu am 2 copii din prima căsătorie care sunt mai mari, 20 de ani, respectiv 15 ani. Am fost obligat să-i duc în Dimitrov la grădinița cu program prelungit, pentru că în orașul Petrila, în acea perioadă, nu exista nicio grădință cu program prelungit. În 2012, când am venit eu viceprimar, era în construcție grădinița de la... Viceprimar la domnul primar Păducel. Da, în 2012, când am venit viceprimar cu
domnul Păducel în mandatul 2012-2016, era în construcție o grădiniță la numărul 6, care era, să zic, realizată în proporție de 70-80% cu o finanțare de la Ministerul Învățământului, cred că, și se blocase acolo fondurile, nu mai erau bani. Mai era vorba de 6 miliarde. Și domnul Păducel câțiva ani, cred că din 2012 până prin 2014, n-a vrut. Am zis, domnule, hai să punem bani din bugetul local. În fiecare an punem 2-3 miliarde și o finalizăm. Nu, domnule, că trebuie să ne dea aia de la București și așa mai departe. Până când, în 2014, cred că am spus, domnule, eu nu mai votez bugetul dacă nu punem bani și pentru această grădiniță să o finalizăm. Atunci, cumva constrâns, a pus bani din bugetul local, am pus, mi-aduc aminte, în jur de 6 miliarde și am finalizat această grădiniță. Acum, acolo, sunt foarte mulți copii, părinții au posibilitatea să-și ducă copiii la program prelungit, inclusiv eu, fetița cea mică, care are, am plinit anul ăsta 4 ani, am dus-o de anul trecut la acea grădiniță. Da? Deci despre lucrurile astea vorbim, vis-a-vis de fostul primar care se laudă cu marile lui realizări în 22 de ani, nu în 4 ani. Și cu tot ce am făcut eu în acest mandat, fiind proiectele dumneavoastră. Aș vrea să completez puțin, deci mi-am luat aminte acum 4 ani, patru ani și câteva luni, în campania electorală, la un post de televiziune, chiar eu am luat cuvântul și am spus, domnilor, eu mă duc în inspecții pentru gradul întâi la grădinițe și nu se poate ca cei copii să stea în apartament cu două camere, în condiții improprii, unde nu obțineam autorizația sanitară și așa mai departe. Și am propus atunci în emisiune și am susținut că o să fiu alături de domnul primar ca să construim cele două grădinițe. Deci nu aveau cum să fie făcute, emisiunea e înregistrată, se poate vedea, cred că mai este și acum pe Facebook. Deci eu cunoșteam situația grădinițelor pentru că am fost efectiv acolo și mi-am dat seama că nu se poate continua așa. Deci cele două grădinițe s-au făcut în acest mandat și eu zic că toată lumea e mulțumită. Bine, acum nu e firesc, deși așa se întâmplă, mie mi se pare că este totuși o atitudine de combat neloial să-ți acuzi contracandidații de niște lucruri ireale sau care, mă rog, niște lucruri care nu s-au întâmplat. Dar vedeți că în România așa se întâmplă, din păcate, în campania electorală, se aduc acuze de tot felul. Și la Petroșani sunt contracandidații foarte încinși și se acuză de tot felul de lucruri și în restul țării campania electorală locală este cea mai aprigă, cea mai aprig disputată și se afirmă niște lucruri de multe ori care, mă rog, nu se pot dovedi sau care sunt lipsite de substrat. Un aspect pe care aș dori să-l discutăm este faptul că din ce am văzut și la alte posturi de televiziune și în alte dezbateri de la Capital TV care au fost până acum, cetățenii doresc ca primarul să se ocupe de crearea locurilor de muncă. Nu intră în atribuțiunea primarului această chestiune, dar cetățenii reclamă, domne, și nu s-au făcut locul de muncă, plecăm în sănătate, nu mai stăm, ce face primarul, ce se întâmplă. Am mai discutat chestia asta și în emisiunea trecute. În România, din păcate, se manifestă o imigrație care e pe locul 2, după cât am înțeles, după Siria, care e în stare de război. În România pleacă lumea, n-are treabă, pleacă în sănătate. Bine, fiecare speră să câștige mai mulți bani sau să aibă un trai mai bun, dar asta e, vreau să vă întreb, domnule primar. Dumneavoastră, în strategia electorală pe care o aveți, cum vă gândiți să faceți de așa natură încât în atribuțiune pe care le aveți, nu e specificată această chestie, dar mai voastră v-ați gândit cumva să faceți, cumva să țineți forța de muncă acasă? O să vă răspund cu o chestie, poate să vi se pare amuzant ce spun, dar
în zilele ce au trecut, chiar acum o săptămână, două, nu mai știu exact, discutam cu un om de afaceri și mă întreba același lucru, cu ce propuneri vom veni pentru următoarea perioadă. Printre altele, la un moment dat îmi spune el, zice, aveți grijă că la momentul ăsta, dacă în 2016 ați promis că veți crea locuri de muncă, acum trebuie să promiteți oamenilor de afaceri că le veți găsi muncitori. Pentru că în situația asta am ajuns. Vă rog să mă credeți. Da. În condițiile în care, dacă în 2016 sau înainte de 2016, 2014, 2015 și în perioada cât am fost viceprimar, stăteau la audiență câte 10-15 oameni și solicitau locuri de muncă, la momentul ăsta mă sună firmele să le găsesc câte un loc de muncă. Deci cel puțin pe partea de meserii nu găsești. Meseriași sunt foarte căutați, chiar și la muncitor necalificat. Unde mai sunt încă locuri sau unde ar mai fi lipsuri este în zona doamnelor. Sunt mai multe femei care mi-au cerut locuri de muncă și acolo am reușit prea puțin să le ajut. Avem o fabrică de confecții în Petrila care are mai mulți angajați și în marea lor majoritate sunt doamne acolo angajate. În rest, acolo stăm un pic cam slab, pot să zic. Dar în rest, să știți că oamenii nu-și mai caută de lucru și dacă vin și întreabă de un loc de muncă, vor un loc de muncă bine plătit și un loc de muncă bun. Pentru că altfel îmi spun, domnule, nu-mi convine să mă duc pe 1500 de lei, de exemplu, chiar și la APA Serv sau nu știu, mai știu eu unde, că azi dimineață discutam cu șeful de secție de la APA Serv și îmi spunea că are nevoie neapărat de doi muncitori pentru că și lui au plecat oamenii și s-a dus la director azi dimineață și a cerut să-i angajeze doi muncitori pe Petrila pentru că nu mai face față cu lucrările pe care le are. Deci, dacă i-aș îndrepta spre APA Serv, domnule, nu mă duc pentru 1200 sau 1300 de salariu minim, mai bine mă duc în străinătate și în 3 luni de zile câștig, nu știu, 6.000 de euro sau 5.000 de euro și după aia vin acasă și îmi văd de treburile mele și am și bani. Deci chiar și astăzi au venit la audiență tineri care îmi spuneau, domnule, mă duc în Anglia, lucrez 6 luni pe 2.000 de lire. Deci vă arăt, mi-a arătat contul, uitați, virează lunar 2.000 de lire în cont. La noi încă nu există această posibilitate. Firmele românești încă nu au un capital atât de puternic încât să plătească salarii atât de mari, dar să știți că salariile față de acum 4 ani de zile chiar au crescut și cred că și acea ordonanță dată de guvernul PSD prin care i-au obligat cumva pe cei care lucrează în construcții să dea un minim pe construcții care e undeva la 3.000 și ceva de lei a contat foarte mult și o parte din tineri sau din cei care erau hotărâți să plece în afară au rămas în țară și s-au angajat la aceste firme și pot să vă spun că am auzit chiar la firmele care lucrează la noi în oraș că plătesc salarii de 1000 și 1000 și ceva de euro. Mai mult decât atâta, am văzut, nu știu, chiar și la dumneavoastră sau la alte televiziuni, reclamă cu firmă din Petroșani, dacă vreți să spun și numele, dacă nu, nu fără numele, fără reclamă, am văzut, ofer 500 de euro salariu. Deci ne apropiem încet, încet deja de colegii noștri din Uniunea Europeană și îmi doresc acest lucru și cred că și direcția în care guvernele PSD au dus salariul minim, poate pe oamenii de afaceri i-a deranjat la un moment dat chestia asta, dar trebuie să înțelegem că dacă nu vom oferi salarii mari și să încercăm și firmele să ne orientăm, să le orientăm sau să încercăm să avem un profit mai mic și un rulaj mai mare și să dăm și salarii bune la oameni, la un moment dat vom rămâne fără oameni. Și ați văzut că lucrul ăsta chiar a fost, pot să zic, a fost un colaps de genul ăsta anul trecut, înainte de pandemie. În 2019 am avut, de exemplu, la licitație 14 blocuri pentru reabilitare termică și nu venea nicio firmă. Firmele existau, i-am chemat la întâlniri, la discuții. Mi-a zis, domnule, nu am oameni să fac lucrul ăsta. Am 5 oameni. Cu 5 oameni nu pot să fac două blocuri. Și după ce a venit această pandemie, au mai venit din afară, au venit oameni și la Petrila eu chiar mă bucur că au venit oameni care au lucrat în străinătate, în construcții
și au venit înapoi. La început erau așa sceptici, pentru că nu credeau că pot să facă lucrări și în țară și să câștige și să plătească salariile care le plăteau sau le primeau în străinătate. Dar încet, încet au venit și la momentul ăsta chiar am o firmă care s-a întors din Germania, care lucra în construcții în Germania, a venit în țară și are în lucru 3 blocuri și vreau să vă zic că sunt în proporție de 90% chiar sunt mulțumit de ei, să vede că este altceva, că au altă mentalitate, că sunt foarte serioși în ceea ce privește lucrarea pe care o fac. Și ăsta e un lucru foarte bun. Da. Apropo de ce spunea domnul primar, eu cred că în mandatul 2016-2020 majoritatea antreprenorilor sau oamenilor de afaceri din Petrila care au venit au primit sprijin din partea primăriei și eu zic că pe aici, pe acolo, fiecare au mai creat câte un loc, două de muncă, inclusiv la lucrările scoase la licitație de care vorbea și amintea domnul primar. Să știți că sunt angajați tot oameni din Petrila. Într-adevăr, meseriași greu găsești, pentru că majoritatea au ales să lucreze pe bani mai mulți afară, dar sunt și care au rămas, pentru că în construcții salariile au început să crească și omul rămâne cu mai mulți bani în buzunar. Și atunci preferă să stea acasă, să aibă un loc aici, să fie alături de familie. Dar și în următorul mandat trebuie amintit faptul că toți vor avea sprijin, pentru că cei care au și administrează o afacere în orașul Petrila trebuie încurajați să se dezvolte. Acum, într-adevăr, nu sunt salariile în Valea Jiului ca în orașele mari, dar încet, încet, cu siguranță acestea vor crește și eu sper să rămână să lucreze aici și să nu mai plece să se despartă de familie și de cei dragi. Bun, este ok, este în regulă, oamenii pleacă la mai bine, nu am nimic de comentat pe tema asta. Numai că, uite că pe lângă România mai sunt și celelalte țări din blocul fost comunist, Polonia, Ungaria, știu eu, Cehia, da? La care tineretul nu pleacă, dom'le, ca din România. Tineretul stă acolo, la salariile alea, nici în Polonia sau în Ungaria nu sunt salarii ca în Germania. Dar tineretul nu pleacă în proporția catastrofală în care a plecat din România. Și asta e un mare semn de întrebare și o mare problemă pe care trebuie să o rezolvăm. Eu continui să susțin, domnule Helgiu, continui să susțin că educația este de vină pentru tot ce se întâmplă în țara asta. Domnule Helgiu, părerea mea este că în 10 ani de zile nu o să aibă cine să mai corecteze lucrările. Din păcate. Și nu o să mai aibă cui să le corecteze, nici cine și nici cui. Dacă continuăm să mergem în acest trend de depopulare a țării, încă o dată vă spun, am fost în Ungaria, sunt și numai voastră, și în Ungaria, și pe unde ați mai fost, în țările foste comuniste. Dom'le, vezi tineretul angajat în toate domeniile pe acolo, se implică, la noi nu știu cum să fugă, cum să abandoneze. Educația este de vină. Deci tineretul nostru nu mai beneficiază de o educație corectă. Au fost mulți miniștri de educației care, fiecare ministru a zis că face reformă. Fiecare ministru a început de reformă și are altă reformă și altă reformă și altă reformă până când nu mai are ce să mai reformeze, pentru că eu am un băiețel de 13 ani, văd ce se întâmplă la școala generală, unde învață, adică față de vremurile noastre, unde se făcea carte, unde aveai respect față de profesor, aveai stimă, respect, considerație. Acum nu, nici un pic de respect față de profesori. Profesorii, la rândul lor, nu-și mai dau interesul de niciun fel. Dom'le, dacă l-am urecheat pe un elev și vine cu poliția, cu maică sau și cu părinții și cu ministerul și nu mai avem metode de constrângere. Bine, nu că urecheatul ar fi o metodă civilizată, dar noi am trecut prin asta și da, da, și a fost ok.
eu cred că nu trebuie totuși să generalizăm. Referitor la învățământ, să știți că acei ani în care profesorii aveau salarii mizerabile, se resimt acum. Acum au crescut salariile, dar nu peste noapte se schimbă mentalitatea. Lăsați domnul profesor că au crescut salariile de la profesori de ani de zile, de vreo 4, 5, 6, 7 ani au crescut. Dar să ne aducem aminte, în 4, 5 ani de-abia se formează un profesor. De-abia termină un student de la profesor de engleză care nu știe engleză. Știți cazul, da? Profesor de engleză care nu știe engleză și câte și mai și stați, vă răspund și la această întrebare. Într-adevăr, am văzut și eu la televizor profesor de engleză care nu știe engleză într-un sat, dintr-un județ sărat al României, da? Dar asta tot din cauza lipsei profesorilor. Sunt profesori puțini, profesori de engleză, știți ce fac? Se duc translatori, se duc la multinaționale pentru că câștigă mult mai bine decât învățământ. Și atunci se resimte. Cea mai mare lipsă, eu cred că la profesorii de limbi străine, la profesorii de informatică. Pentru că își găsesc cel mai ușor de lucru în privat pe salarii mult mai mari. Deci toate reformele de după Revoluție și inclusiv subfinanțarea educației au ca efect ce a spus dumneavoastră. Domnul profesor, iar vă contrazic. Spune. Au ajuns profesorii în media salariului net în mâna profesorului să fie undeva în jur de 1000 de euro și chiar peste 1000 de euro, da? Eu vă contrazic puțin, eu nu am 1000 de euro, de exemplu, un aspect și al doilea aspect, repet, nu vorbim acum. Bun, nu aveți 1000 de euro, dar aveți 900, acolo undeva. Nu vorbim, numai un pic, nu vorbim despre salariile de acum. Hai să ne gândim câți ani la rând salariile au fost mizerabile și atunci oamenii nu s-au mai dus să se facă profesori. S-au dus spre alte domenii. Eu despre asta vorbesc, nu despre salariile din ziua de astăzi. Vă rog, domnule primar, doar ce spusese Marius, ăsta e adevărul. Deci salariile la profesori, dacă ziceți că au ajuns la 1000 de euro, au ajuns în ultimii, cred că 2-3 ani. În ultimii 4-5 ani. Nu e adevărat. Apărarea legii salarizării din 2018. Probabil veți spune că sunt tendențe. Și urmează să crească, atenție, urmează să crească după ce... Dar salariile profesorilor au crescut substanțial în perioada guvernării PSD. Până acolo erau undeva la 2000-2000 și ceva de lei, de salarii mici. Dar trebuie să recunoaștem lucrul ăsta. Deci asta spunea și colegul meu, Marius, că ăsta e efectul anilor din urmă. Da? Pentru că un profesor nu se formează într-un an sau doi, sau nu îl iei de pe băncile școlii și va fi cel mai bun profesor. Da? Și poate unii nici nu se îndreaptă, care sunt foarte pregătiți, nu se îndreaptă spre cariera asta de profesor dacă salariile și condițiile sunt... Părerea mea este că, încă o dată, dacă am ajuns în această stare de lipsă de forță de muncă, se datorează educației. Da? Deci copiii nu sunt educați să fie patrioți, în primul rând, să fie patrioți. Nu sunt educați de niciun fel să fie patrioți. Nu sunt educați să... fie cinstit, să fie corect, să fie... Deci asta, educația asta de la părinți începând, sigur că da, cei și aveam de acasă, cum se zice, dar și școala trebuie să-i determine să ajungă la un nivel intelectual în care să se gândească că plecând din România este o alegere greșită. E adevărat ce spuneți dumneavoastră, dar să știți că nu numai profesorii contribuie la educația asta de a fi patriot, ci și familiile. Sigur, din familie. Deci am învățat de la bunicii mei, de la străbunicii mei, de la părinții mei lucrul ăsta. Să iubesc familia, țara și... Dar nu peste tot e așa, din păcate. Deci nu trebuie să dăm vina numai pe profesori că n-au făcut... Profesori putem să dăm vina pentru slaba pregătire... Pentru că, așa cum e și vorba din popor... cei 7 ani de acasă la fiecare copil se vede până la poate până la finalul vieții. Sigur că da. Exact. Sigur că da. Uitați, ca să depășim un pic momentul, candidat la o primărie a fost într-o emisiune la mine aici și a venit cu o idee foarte bună care s-ar putea aplica în toate orașele. Apropo de faptul că sunt plecați locuitorii, sunt plecați cetățenii români să muncească în străinătate, a venit cu o propunere și care se potrivește și la Petrila, de exemplu, la zilele orașului care se vor face când s-o putea, știu, cu pandemia și cu pe lângă pandemia de coronavirus. Poate, Doamne ferește, ne paște și altă pandemie, că
odată ce s-a întâmplat o chestie, nu vine niciodată singur și oricând se poate întâmpla orice. Da, să zic că, mă rog, sper să revenim cât mai repede la normal, dar la zile orașului se poate face cumva să se întâmple și o întâlnire a diasporei orașului, adică să fie chemați la zile orașului, nu știu, durează 3 zile parcă, și să fie chemați la aceste zile să participe și diaspora, cetățenii plecați la înțelegătate, și atunci asta ar fi benefic și pentru economia, pentru economia orașului și pentru a coagula un pic, că cei plecați pot fi determinați cumva într-un fel sau altul să se întoarcă la de unde au plecat, nu? Ca categoric, ideea nu este rea și tot ceea ce e bun, din punctul meu de vedere, ar trebui preluat și pus în practică. Deci este, și mie mi s-a părut o idee. Este o idee bună și prin rețele de socializare, domne, în zilele cu tare, la zi orașul, așteptăm pe toți locuitorii plecați în Germania, în toate țările, în Anglia. Și de regulă, aceste evenimente se întâmplă vara, în perioada vara, în care majoritatea sunt în concediu și pot veni. Da. Să... Bun. Acum mai avem 7 minute din emisiune, ne vom mai întâlni cu siguranță în campania electorală, dar dacă ne puteți spune un obiectiv principal pentru care candidați pentru un nou mandat din programul noastră electoral. Deci obiectivul principal este, în primul rând, faptul că, din punctul meu de vedere, Petrila este pe drumul cel bun. Am avut foarte multe proiecte, vreau să continuăm. Sunt multe proiecte pentru care am deja contracte de finanțare semnate și aș vrea să le duc la îndeplinire. Sunt foarte multe proiecte pe care mi le-am propus în acest mandat. Eu zic că am făcut performanță la primăria orașului Petrila, în sensul că avem o firmă înființată de 4 ani de zile a Consiliului Local, care este pe profit, da. În mandatele trecute, aproape la fiecare mandat, firmele Consiliului Local au fost falimentate și falimentate cu zeci de miliarde, că vorbeam la un moment dat de faptul că nu se plătesc impozite. După cât știu eu, din mandatul fostului primar Ilie Păducel s-a perpetuat o firmă falimentară. Da, la momentul la care eu am luat mandatul, era în faliment. Era chiar în lichidare, o firmă, tot Edil se numea, Edil Urban, da, care a fost falimentată și cu datorii de, nu știu, cred că 15 sau 30 de miliarde la bugetul de stat. Eu pot să vă spun că în momentul în care am înființat noua societate în Consiliul Local, cuvântul de ordine a fost profit. Deci nu am discutat de alte aspecte decât de faptul că această societatea Consiliului Local trebuie să fie pe profit. Îl auzeam într-o emisiune, nu știu, la dumneavoastră sau la alt post de televiziune, pe fostul primar, că spunea că o să angajeze 200 de oameni la Edil. Și eu aș putea să angajez mâine 200 de oameni. Nu știu dacă i-aș găsi pe Trila, dar aș putea să fac lucrul ăsta, dar cu siguranță și această firmă ar intra în faliment. Deci dacă vrem să falimentăm încă o firmă, putem să angajăm 50 de oameni sau 100 de oameni. De la momentul ăsta are aproximativ 60 de angajați, 54-58 de angajați. Deci 60 de angajați în condițiile în care firma și-a pierdut un obiectiv destul de important de activitate, adică colectarea gunoiului menajer nu mai este o activitate a societății Consiliul Local, care în urmă cu câțiva ani avea acest obiectiv și avea undeva la 80 de angajați, cred eu, și în condițiile astea, cu acel obiectiv care era destul de important și care zic eu că aducea și profit, au reușit să o falimenteze. Și să o falimenteze cu sume destul de mari și se poate verifica Registrul Comerțului. Acum, Edil Urbanu falimentată cu câteva zeci de miliarde, Termoprescu la fel, de fostul primar. Deci asta e performanța de care vorbim în 22 de ani. Eu am vrut să avem o firmă care să fie pe profit, să le demonstrez că se poate, pentru că tot timpul îmi spuneau, am fost viceprimar și știu lucrurile astea, îmi spuneau că nu se poate să fie firmă pe profit. Și am zis, ba da, se poate, dacă avem un om bun acolo, un manager bun și nu facem rabat de la principiul economic,
cu care ar trebui să funcționeze o firmă și angajăm tot felul de oameni care nu au nicio productivitate și nu aduc niciun profit la firmă, atunci cu siguranță nu avem cum să avem o firmă pe profit. Dar dacă fiecare angajat de acolo și aduce aportul și aduce plus valoare firmei, n-are cum să nu fie pe profit. Mai ales prin firma Consiliul Local și Consiliul Local și Primăria are posibilitatea să dea lucrări și să mențină această firmă. Deci despre aceste lucruri vorbim și de asta îmi doresc să duc mai departe ceea ce am început în 4 ani, pentru că în 4 ani este o perioadă destul de scurtă ca să reușești să îți pui cumva amprenta pe oraș. Mai mult decât atâta. Când am venit în primărie aveam ca utilaje, nu știu, o Dacia Papuc și nu mai, cred că atât. O Dacia Papuc atât aveam. La momentul ăsta am un utilaj MAN autospecială dotat cu plug, cu sărăriță, cu macara, cu tot ce trebuie. Am un bulescavator, toate utilajele le-am cumpărat noi. Am două camionete de o tonă jumate, la fel pe care le-am cumpărat noi. Un tocător de resturi vegetale, pentru că în fiecare primăvară aveam probleme pe toate malurile râurilor din orașul Petrila, era plin de crenci, oamenii își curățau grădinile, își curățau în jurul casei și n-aveau unde să arunce. Crencile fiind un volum foarte mare, m-am gândit, domnule, ne trebuie un tocător, l-am cumpărat și în momentul ăsta, în fiecare primăvară, acel tocător merge prin tot orașul, toacă toate crengile, resturile vegetale care le folosim ca și compost sau ca și umplutură în zonele unde avem nevoie. Deci despre chestia asta vorbim și de asta vreau să merg mai departe, pentru că eu zic că se poate face performanță. Eu vin dintr-un mediu privat, eu am lucrat din 97, am o firmă privată care a mers în fiecare an pe profit. Da? Au fost și ani mai buni și ani mai slabi, dar niciodată n-am fost pe minus. Și nici aici nu vreau să fiu pe minus, nici la primărie și nici societatea Consiliului Local sau a primăriei. Deci, da. Astea sunt ideile sau asta este viziunea mea pentru următorul mandat. Bun, mai avem 3 minute de emisiune. Domnule Oros, în ultim cuvânt. Eu vreau să asigur cetățenii din orașul Petrila să știe așa, la primăria Petrila există o echipă profesionistă. Când se întocmește bugetul de venituri și cheltuieli pentru orașul Petrila, se ține cont de fiecare leuț împărțit pe diferite capitole, pentru că nu avem nevoie de surprize, să băgăm orașul în datorii. Fiecare leuț a fost îndreptat către lucrări de investiții, atragerea fondurilor europene, unde știu cu toții că trebuie să alocăm cofinanțarea de 2% pe care trebuie să o asigure primăria. Tot ce s-a aprobat în Consiliul Local va fi dus la îndeplinire. Oamenii din Petrila trebuie să se uite la ceea ce s-a realizat, ce este în derulare și să știe cu siguranță și să fie informați ce s-a aprobat de către Consiliul Local și urmează a fi finanțat. Să nu uităm că Vasilică, primarul Jurca, a făcut nenumărate drumuri la Agenția de Dezvoltare Regională Vest Timișoara, la București, că a fost finanțare prin Programul Național de Dezvoltare Locală. Lucruri pe care oamenii poate nu le știu, ceea ce înseamnă drumuri, timp pierdut, hârtii făcute, poate trimis înapoi, modificat, făcut ședință de Consiliul Local, rectificat. Lumea trebuie să știe că lucrurile trebuie să continue și eu zic că în mandatul ăsta au mers foarte bine și să ne dea posibilitatea să ducem în continuare și la capăt ceea ce ne-am propus și spre binele orașului și spre confortul lor. Mulțumesc, domnule Hrigiu. Domnule Oros, vă rog, 30 de secunde. Invers. Domnule Hrigiu, așa, nicio problemă. Vă rog. Deci eu pot să spun că avem cel mai bun candidat la funcția de primar, cea mai bună listă de consilieri. În următoarele zile, de fapt de mâine începe campania electorală, cetățenii o să o cunoască și o să vadă programul nostru electoral și sunt convins că vom reuși. Mulțumesc, domnule Hrigiu. Domnule primar, în ultim cuvânt, până la data viitoare, care va fi nu peste mult timp, va fi săptămâna viitoare. Eu îi rog pe cetățenii orașului Petrila să aibă în continuare încredere în noi. Noi vom dezamăgi toate proiectele pe care le-am început, le vom duce la bun sfârșit și tot ceea ce am promis vom face în viitorul mandat. Vă mulțumesc, domnilor, pentru participare. Doamnelor și domnilor, atât a fost emisiunea de astăzi.
Până la următoarea emisiune, vă doresc numai bine. Cine?